Tată Ceresc, venim înaintea Ta, cu inimile deschise stăm la picioarele Tale și recunoaștem, Doamne, că Tu ești Creatorul Universului, că toate lucrurile sunt în controlul Tău. Și acum, Doamne, când vedem tot ce se întâmplă în jurul nostru, realizăm, Doamne, că noi, oamenii, suntem atât de mici înaintea Ta și că avem nevoie de Tine. Tată Ceresc, acum când oamenii aleargă în stânga și în dreapta și nu găsesc alinare și sprijin la oameni, strigăm înspre Tine, ne prăbușim înaintea Ta și Te rugăm, Doamne, ai milă de noi. Doamne, știu că Tu ești acela care ai creat întregul univers. Tu ne-ai dat viață fiecare dintre noi și Tu ești acela care ne vei lua viața la vremea hotărâtă de Tine. Acum, Doamne, când mii de oameni în fiecare zi pleacă de pe acest pământ, strigăm înaintea Ta și Te rugăm, ai milă de noi. Tată, Te rugăm să binecuvintezi biserica din Forlii și în același timp binecuvântă biserica Elim. Venim înaintea Ta, ca înaintea celui care este bun și plin de îndurare și de milă. Doamne, binecuvintează-ne acolo unde suntem, în casele noastre. Mă rog pentru fiecare frate, pentru fiecare soră. Tu știi nevoia, Tu știi neîmplinirea, Tu știi rana, Tu știi frământarea. Doamne, revarsă Duhul Tău cel Sfânt peste fiecare dintre noi și lasă ca prezența Ta să ne încurajeze, să ne dea nădejde, să ne dea putere să mergem înainte. E o vreme, Doamne, Tată, când cercetezi întreaga lume. Doamne, Dumnezeule, ajută ca oamenii să-și îndreapte privirea spre Tine și să Te laude pe Tine. Mă rog pentru toți cei care sunt membri ai bisericilor noastre, Doamne, dă-ne înțelepciune, dă-ne dorința fierbinte de a ne smeri înaintea Ta, de a Te recunoaște ca Domn și Stăpân pe deplin în viețile noastre. E o vreme în care, Doamne, putem mai mult ca oricând să Te lăudăm și să ne închinăm înaintea Ta. De aceea ne prăbușim la picioarele Tale și îți mulțumim nespus de mult pentru jertfa minunată a Domnului Iisus Hristos. Îți mulțumim că ne iubești și în dragostea Ta, Doamne, îți mulțumim că și în vremuri ca și acestea lași ca mâna Ta, brațul Tău ocrotitor să fie la lucru peste viețile noastre. Doamne, binecuvintează-ne! Doamne, dă-ne putere să mergem înainte! Doamne, dă-ne harul acesta ca într-o zi să ne revedem în casa Ta și plin de bucurie să Te lăudăm pe Tine. Nu știm cât de mult va dura toată această criză, dar Te rugăm, Doamne Dumnezeule, ajută-ne ca în timpul acesta fiecare dintre noi să ne apropiem mai mult de Tine. Îți mulțumim, Doamne, că ne vorbești. Ne vorbești prin cuvântul Tău cel Sfânt. Ne vorbești, Doamne, prin experiența aceasta de viață pe care o trăim fiecare dintre noi și pe care n-am mai trăit-o niciodată. Dar, Doamne, și în astfel de împrejurări, vrem cu tot din adinsul ca inima noastră, mintea noastră să fie deschisă la Tine. Vrem să ne lăsăm modelați de Tine. Doamne, Tu ne conduci la fiecare pas. În fiecare moment vrem să simțim mâna Ta la lucru, să lăsăm ca Duhul Tău cel Sfânt să ne conducă, să ne dea îndemnul să mergem înainte. Doamne Dumnezeule, nu știm câte zile mai avem, câți ani, dar știm, Doamne, că vrem să fim cu Tine o veșnicie întreagă. De aceea și în aceste momente ne încredințăm în mâna Ta. Lăsăm, Doamne, prezența Ta peste viețile noastre, Cel care ești sub controlul lucrurilor, Cel care conduci întregul univers. Doamne Dumnezeule, Te rog să ne conduci și pe noi acasă, în gloria cerească, în locul pe care Tu l-ai pregătit. La momentul chemării Tale, ajută-ne să fim gata, să fim pregătiți. Îți mulțumesc că ne vei da înțelepciune, ne vei da putere, ne vei da, Doamne, dorința fierbinte de a rămâne până la capăt credincioși Ție. De aceea ne încredințăm în mâna Ta. Fie slăvit, fie lăudat și glorificat numele Tău în veci de veci. Amin. Iubită Biserică Elim din Ploiești și iubită Biserică Speranța din Forlii, vă binecuvântăm în numele scump al Mântuitorului și în această dimineață și-am dorit ca fiecare dintre dumneavoastră, acolo unde vă aflați, să vă închinați împreună cu noi înaintea Domnului. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul
să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Este ziua întâi a săptămânii și dorim împreună să aducem laudă acelui ce este vrednic și merită lauda buzelor noastre, dar mai ales merită închinarea inimilor noastre. Psalmistul, în Psalmul 145, începând de la versetul 1, spune așa: Te voi înălța, Dumnezeule, și voi binecuvânta numele Tău în veci de veci. În fiecare zi te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veci de veci. Mare este Domnul și foarte vrednic de laudă, și mărimea Lui este nepătrunsă. Fiecare neam de om să laude lucrările Tale și să vestească isprăvile Tale cele mari. Amin. Vă invit să vă închinați împreună cu noi. În continuare, corul Bisericii Elim va lăuda pe Domnul printr-o cântare.